Bună ziua, sunt Monica Păunescu, fosta partener al Sevina Ivas, care e înregistrat la dumneavoastră și vreau să vă povestesc eu niște lucruri despre... Numai puțin, Da. să vă fac transfer cu colega de la parter, da? Ok. Alo? Alo, bună ziua, Monica Păunescu, sunt fosta partener al lui Sevina Ivas. Da? Așa, vreau să vă spun și eu 3 lucruri. Ia spune. Așa, el, nu știu dacă am vorbit data trecută tot cu A, dumneavoastră. da, trebuia să vii să aduci medicamentele și nu le-ai adus. Da. Până la urmă, persoana de la care a furat Sevin tableta i-a dat 2 flacoane de pastile din 3, că pe a 3-a încă n-a găsit-o, o caută, deci Sevin a apărut din nou în Constanța. Urmează să-i o dea, probabil, nu știu, că Sevin a dispărut. A doua la mână, pe mine m-a mințit că el este sub tratament, este nedetectabil și că nedetectabil înseamnă că nu se transmite. Și a doua la mână nu m-a anunțat că i-a crescut viremia, dar... Dar tu când ai venit cu el, nu le-ai rugat? Păi eu atunci am aflat, când a venit ultima dată la Belo, am aflat că lui a crescut viremia, el vrea să avem contacte sexuale, nu mi-a spus chestia asta. Și am aflat că el oricum nu-și lua tratamentul când dispărea câte o lună, 2. Așa. Pe doar atât de cât timp ești cu el? Noi am fost cam câte 2 luni în decurs de 2 ani jumate, să zic așa. Așa, câte două luni, dar nu ți era de așa, băi, ce face omul ăsta? 2 luni dispare, și ia tratamentul, nu și ia. El îmi spunea că și-l ia. De ce nu spunea că și-l ia? Tu mergi pe așa, dar având în vedere cum este el și tot, puteai să deduci și singurica să nu și-l ia. Nu am cum să deduc decât când am aflat de la prietenii lui pe unde a stat că el nu lua nicio pastilă și până la urmă mi-a recunoscut și el. Dar a zis, stai liniștită că nu e nicio problemă, analizele sunt ok. Și mai este o chestie pe care am aflat-o zile trecute. El nu a fost niciodată dependent de heroină. El se droga doar cu legale. Deci e o mare minciună, chestia cu heroina. Știu de la prietenii lui cu care se droga timp de 4 ani în București. El am înțeles că în 2011 a fost în Constanța și a făcut analizele și atunci a aflat că are HIV și hepatită C. Așa. El, după ce a aflat că are HIV și hepatită C, s-a dus în București și a spus prietenilor lui că el vrea să încerce heroină. Și prietenii lui aveau hepatită C. Pe prietenii lui nu i-a informat că el a aflat că are și HIV. Au schimbat seringile și aceia s-au infectat cu HIV. Deci vorbesc foarte serios, că asta mi-au zis. Și sunt oameni care s-au lăsat de droguri, deci sunt treji, nu sunt... Și toți au HIV? Nu știu dacă toți. Băiatul... În momentul când te droghezi și faci heroină, știi foarte bine că seringa aia o folosești 7 inci. Din 7 inci unul trebuie să fie bolnav. Așa că e un risc pentru care și la el nu este de vină cu absolut nimic, e un risc care și l-au asumat și persoanele care s-au drogat. Nu cred, pentru că el știa că are HIV și nu i-a informat că are HIV, le-a spus că are doar hepatită C. Asta în primul rând, nu trebuia să le zică, clar, este Da. obligat pe lege să zică. Și... Au dovadă oamenii ăia? Au ceva sau nimic? Păi s-au infectat cu HIV, că despre asta era vorba. Mi s-a zis că după aia și-au făcut analizele și au aflat că au HIV. Ei n-aveau decât hepatită C. Deci mi se pare, în fine. Și e vorba de un cuplu deocamdată, un băiat și o fată. Acum sunt căsătoriți, au copii, nu mai au treabă cu drogurile. Ba, atât am vrut să zic, nu știu. E Da, periculos. ei unde sunt, la București? Am înțeles că stau în Brașov acum. Deci nu mai au treabă cu... Am înțeles. Acum nu știu ce să zic. Eu doar am zis, nu știu, acum trebuie să zic că trebuie să zic. Cu el, exact, tu trebuie să vorbești cu el și acum la urmă omul cu cine se droghează el și ce seringă folosește, el este obligat să zică că nu zice, este problema lui. Al doilea este și riscul grupului, da? Deci la urma urmei nu poți, și grupul trebuie să știe, băi, folosim așa, adică ce facem, drogând, dar poate unul dintre noi are și poate, na, nici el nu știa, o luăm și ipotetic, știi? Bă, dar poate se întâmplă să nu fie el servit, să fie un altul care este în perioada în care, na. Da, am înțeles că inițial erau 2 persoane, doar Sevin și cu băiatul ăsta și pur și simplu de acolo a plecat. Da, știu, dar trebuia să zic, deci n-am cum să nu zic chestia asta și... Am înțeles, dar nu trebuie să mi-o zici mie. Problema este că tu mai departe ce faci? Te duci la poliție, nu te duci, vorbești cu el, vorbești cu familia, infectat, nu infectat.
Cine să se infecteze? Eu nu m-am... Deci eu am făcut analizele în iunie. Eu știu că în iunie Ceva, n-are... pe scări urcate. Da, nu știu ce să zic. Nu Nu, este păi știu, dar trebuia să anunț că știu că vă ocupați și de controlul la chestia asta. Deci persoana... Nu ne ocupăm de niciun control. El este obligat să zică dacă zice bine, dacă nu, nu. Este la urma urmei riscul și nu se poate dovedi că de la se vin. Poate ei au mai avut și alte cercuri cu prieteni, ai înțeles? Da, acum îi spun că nu au avut alte Lui cercuri. sau așa, dar poate au mai avut și alte cercuri de prieteni, Îi poate spun că n-au avut. Deci eu acum zic ce au zis ei, sunt vorbe, știu, deci n-am... Păi, dar nu le ține apărarea tu, ai înțeles? Oamenii în momentul când sunt sub efectul drogurilor, zic eu că nici nu mai știu cine cu cine face sex, despre ce vorbim. Deci nu este, că nu ține apărarea nimănui, nici așa, dar nu poate fi probată chestia asta, da? Mă rog, nu știu, el mie mi-a recunoscut ieri. Am înțeles, la care s-au supus. Nu ai ce să faci, timpul oricum, acum cât timp s-a întâmplat? Deci, Cred că 2011, da. Din câte am păi, înțeles. acum nu are rost, este ok, părerea mea, pui mâna ora, e o discuție, ori te duci la poliție, ori așa mai departe. Nu, am înțeles, e ok, deci eu n-am... E să vii să te testezi, când te-ai testat ultima oară? În iunie. În iunie, iulie, august, septembrie. Vin în septembrie, chiar dacă îți faci mai devreme la 3 luni, pentru că zici că e și nedetectabil, are încărcătură virală și că ți-e frică. Noi n-am mai avut contact sexual din decembrie. Acum, nu știu. Eu ori pot să vin să-mi fac bine, nu știu, sper să... N-ai mai avut din decembrie? Da, pe el a plecat din localitate în decembrie și s-a întors în iunie și noi am vorbit, ok, stăm împreună să vedem dacă merge și... Ok, atunci rămâne să vii la încă 6 luni pentru siguranța ta, da? Ok, Adică ok. vii, nu știu, în mai, nu știu ce să zic. Ok, bine, bine, bine. La revedere, mersi la